Din nou în direct, informație de ultimă oră, atac sângeros în nordul Israelului. Un bărbat a murit și un altul este grav rănit după ce un individ a intrat cu autoturismul direct într-o stație de autobuz. Ulterior atacului, înainte să își piardă urma, individul a coborât din mașină cu o armă și a deschis focul asupra celorlalte mașini care treceau în acele momente prin zonă. La fața locului au fost mobilizate de urgență mai multe echipaje de intervenție. Până în acest moment, poliția israeliană nu a venit cu foarte multe informații referitoare la incidentul sângeros, dar e luat în calcul inclusiv scenariul unui atac terorist și știm că acest lucru de regulă se întâmplă în Israel. Ni se alătură Andrei Jvarț, este analist pe politică externă. Bună ziua, mulțumesc tare mult pentru prezență. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Vedem acest atac sângeros în nordul Israelului, imagini în aceste momente în direct de acolo, în contextul în care era până la urmă un fel de armistițiu între Hamas și Israel. Da, Hamasul este o organizație teroristă islamistă asemănătoare cu statul islamic ca și ideologie, cu alte organizații teroriste islamiste. Pentru ei conceptul de pace nu există. Există doar un concept care se numește hudna, care permite luptătorilor într-un jihad să păcălească adversarul, oprind ostilitățile până când se regrupează și pot ataca în orice moment. Hamasul a comis diferite atentate în ultimele săptămâni și în ultimele 2 luni, de când s-a semnat acel acord de încetare temporară a ostilităților între cele două părți, mediat de Statele Unite. Și practic a demonstrat odată în plus, chiar și pentru nespecialiștii în domeniu, că nu se poate până la urmă face pace cu o grupare teroristă. La fel precum, din păcate, trebuie să fie lecția și în privința Rusiei, care se comportă precum o entitate teroristă. În acest caz vorbim, bineînțeles, despre un stat cel mai mare ca și teritoriu din lume și cu cel mai mare arsenal nuclear, din păcate. Și informația momentului chiar de la fața locului, doamnelor și domnilor, vine acum. Agresorul a fost împușcat de polițiști. Revin la dumneavoastră. Nu s-a stabilit dacă este vorba despre un atac terorist sau de altă natură. În opinia dumneavoastră, despre ce ar putea fi vorba? Absolut, este vorba de un atentator islamist. Singura chestiune de stabilit este dacă acesta este un islamist din teritoriile palestiniene sau dacă este un cetățean israelian de origine arabă, motivat de asemenea de o înțelegere în această direcție violentă a islamului, a Curanului. Cam asta ar fi singura chestiune de stabilit în acest moment. El a ieșit, se pare, a lovit mai multe persoane cu mașina, persoane care așteptau într-o stație de autobuz, apoi a ieșit și cu un cuțit imens, a înjunghiat mai multe persoane, a omorât un bărbat de 75 de ani și a rănit un al doilea bărbat, un tânăr de 20 de ani, care se află în stare gravă. Bun. O să vreau să discut cu dumneavoastră și despre un alt subiect, mai avem câteva minute. Este cel referitor la negocierile de pace dintre Statele Unite ale Americii și Rusia. Ele au început și sunt în desfășurare chiar la această oră la Riyadh. Asta după ce informații pe surse ne arată că ieri ar fi avut loc discuții între delegația americană și o delegație a Ucrainei. Iată că acum au fost reluate aceste negocieri de pace și ne uităm că de fapt se negociază un armistițiu pentru 30 de zile de fapt. Însă negocierile durează de ceva vreme. Este posibil ca aceste negocieri pentru un armistițiu de pace de 30 de zile să dureze mai mult decât perioada armistițiului în sine?
E o foarte bună întrebare, ca de obicei, doamnă Mihai. Da, este foarte posibil să se întâmple acest lucru. Este foarte posibil ca Rusia să folosească această perioadă pentru a obține concesii din partea Statelor Unite, dar și din partea țărilor europene, în special ridicarea embargoului, care este, trebuie să o spunem, e doar un embargo parțial. Nu au fost serioase nici țările europene, nici Statele Unite în a implementa un embargo total asupra Rusiei. De ce? Și din cauza dependenței noastre care continuă de diverse elemente care sunt furnizate de Federația Rusă, statul agresor. Și Rusia folosește toate aceste elemente, slăbiciunile noastre, nu doar slăbiciunile celor din Statele Unite, asupra cărora ne concentrăm atenția acum, ci și slăbiciunile fiecărui stat european în parte, de asemenea, și le folosește pentru a obține maximul din aceste negocieri. Adică, pe lângă ce au obținut prin agresiunea armată asupra Ucrainei, să obțină mult mai ușor în acest moment, doar prin prisma amenințărilor pe care ei le fac, vor continua agresiunea, să obțină concesii din partea noastră a tuturor, să obțină recunoașterea de către noi a faptului că acele 4, le spun ei, republici, acele zone ale Ucrainei să rămână parte componentă a Federației Ruse, dar poate să, așa după cum cunoaștem tacticile și strategia rușilor, ei ar putea să ceară și alte teritorii pe care nu le-au obținut pe cale armată și pe lângă asta, bineînțeles că ei vor să fie reacceptați în lumea liberă și în lumea globalizată a comerțului pe deplin. Să ne prefacem că acești 3 ani de agresiune oribilă asupra Ucrainei nu s-au întâmplat. Dar și ei să rămână va cu conta, în opinia dumneavoastră, și vocea oficialilor europeni care acum sunt ignorați? E greu de presupus că va conta și asta pentru că suntem foarte divizați. Europa continuă să fie divizată și asta se întâmplă și în mod natural, dar și ca urmare a influenței rusești din fiecare țară. Din Marea Britanie, nu numai, să nu uităm de Brexit. Brexitul a fost o operațiune de succes din perspectiva mea și nu numai. Pe lângă dorința naturală, să zicem, a unora din populația Marii Britanii, a fost și ceva care a fost cultivat de către Federația Rusă ca parte a unui război hibrid pe care îl duc împotriva lumii libere. De asemenea, am văzut foarte bine ce s-a întâmplat cu alegerile de la noi și nu se vorbește aproape deloc despre succesul probabil al lor și în alegerile parlamentare de la noi. Despre asta nu se vorbește numai despre alegerile pentru președinte și ei au succes probabil și în alte direcții, nu doar cele care se decid, pozițiile care se decid ca urmare a unor alegeri. Au oameni care sunt infiltrați în diverse moduri în formarea opiniei publice din România. Asta dacă ne uităm doar la România. Să nu uităm de Franța, de Germania, de problemele de acolo, de Italia, de practic toate țările Uniunii Europene, dar și de Statele Unite. Sunt convins că sunt persoane care au fost infiltrate de către Rusia în interiorul cercurilor de putere de la Washington. Au fost și în timpul administrației precedente, cu siguranță, și aceștia contribuie la divizarea aceasta pe linia transatlantică, dar și în interiorul Statelor Unite, dar și în interiorul Uniunii Europene. Este foarte greu de crezut în în aceste condiții, că noi putem să ajutăm Ucraina mai mult decât am făcut-o în acești 3 ani. Mulțumesc tare mult pentru această analiză, Andrei Jvarț.